această seară o veți vedea pe Tereza, femeia cu gâtul de 6 metri negru. Apoi pe femeia cu părul de oțel care zboară fără de aripe. Girafa care arde gene. Râne, bărbatul cu melon ce locuiește într-un măr verde și mănâncă dintr-un vierme alb. Hipopotamul Johnny care zboară prin stratul de ozon rarefiat. Jonglerul cu mustăți lungi de 1 metru care vă înmoaie ceasornicul. Max, bărbatul care dansează dintr-un buric albastru. O veți vedea pe Lidia Giga, dresoarea de tigri, care a fost sfâșiată de tigrul pe care l-a hrănit cu biberonul. Victoraș cel legat fedeleș de calea ferată și Albertino striperul care încape într-un borcan de iaurt plin. Bărbatul invizibil dorit de toate femeile marilor metropole. Șancru Chelu cu ochi roșii și cu 9 buboaie pe creier. Marchizul spânzurat de sfârcul piticului Dominic. Foarte bine. Veți vedea o catedrală scufundată într-un acvarium cu formol. Veți vedea o catedrală scufundată. Ghetele cu pește care umblă singur. Ghetele cu pește. Cel bun care scoate ochiul la vacă pentru cel cu inima seacă. Ietlană, privighetoare ucigașă care ucide copil golașă. Spiritul piciorului Sofiei Loren, care e deja printre rândurile de spectatori. Veți vedea o catedrală scufundată care ucide copil golașă și mănâncă dintr-un vierme alb. foarte bine. Victoriana adorata, care va executa un mega șpagat pe linia orizontului. Hilda și Linda, siameze neculegătoare de folclor subacvatic. Râne, hipopotamul cu melon Care zboară prin stratul de ozon rarefiat. Foarte bine. Jonglerul cu mustăți lungi de 1 metru Într-un acvarium cu formol. bărbatul invizibil care vă moaie ceasornicul. și mănâncă dintr-un vierme alb. Spiritul piciorului Sofiei Loren Scoate ochiul la vacă Cu biberonul.
Bărbatul cu ochi roșii și cu 9 buboaie pe creier, creier. Șancru, chelu. Girafa, Pe creier. Privighetoare ucigașă, care zboară prin stratul de ozon rarefiat. Marchizul sponsorat de